Bună și bine găsit la un nou episod din Take It Light. După cum vedeți, eu încet lucrez la casă. Trebuie să pun aici pământ. Deci nevoie să coborâm acolo jos ca să luăm niște fier. Pentru că... să nu zic că nu. Să nu zic. Pentru că aș dori să fac acest macerator care se face cu un bloc de raffinate iron, deci fier rafinat, care acest fier rafinat se prăjește. Deci din iron normal se pune în cuptor încă o dată și se face așa. De momentan mai întâi aș vrea să termin căsuța asta mirifică și foarte micuță, dar v-am zis, aici e mic, dar o să fie în jos foarte mare. Să fie doar așa ca să vadă lumea că avem casă. Ca să nu zic altceva, fier momentan nu avem numai 4 bucăți, dar asta vreau să fac, să mă duc să minez ceva, să facem mâncare la mine, că văd că nu prea am mâncare. Bun, și atâta. Mâncarea, stai să o prăjesc, măcar să o prăjesc, măcar. Deci măcar să prăjesc ca să știu cum un lucru gata. Așa. O prăjim și după aceea mergem la minerit. În caz în care o să observați anumite lucruri ciudate la videoclip, este pentru că vreau să fac anumite montaje la videoclip. Vreau să încep să decupez, să tau, să unesc anumite părți din videoclip. Și cum să zic, sunt nou în chestia asta, că nu prea știu cu ce să mănâncă toată treaba. Cred că e destul, așa-i? Stai să mănânc ăsta. Și ăsta nu prea, trebuie să mai iau măcar o bucată. Sau la mine. Nisipul ăsta aici. Uite, mai am 2 mere. Bun. Mai am astea 2 bucăți. E ok. N-aș vrea să caut foarte mult fier, adică nu-mi trebuie 5 cât de mult. Mai un pic. Să facem noapte. Hai să ce găsim numai așa. Hai să cât avem până jos. Nu e așa de mult. Hai să facem tot în jos într-una. Atunci trebuie să dăm de fundul ăsta, nu? Într-un fel. Așa, lumină. Hai să mergem așa un picuț. Să mergem așa ca să vedem exact cum coborâm. Mai este mult până jos. Bă, am ajuns o parte interesantă. Ăsta aici pupru mult. Fier prea puțin. Acolo văd niște fier, dar am nevoie de niște blocuri să pot construi. Aici. Trebuie să mă duc și torțe. Deci mai întâi mergem și ne culcăm. Le-am niște torțe. Noi am plecat așa, am crezut că o să găsesc ceva fier rapid, dar nu am șanse să găsesc ce fier așa rapid. Ne culcăm. Le-am niște torțe și vedem după aia ce facem. Torțe avem? N-avem. Noi bai, avem 4 aici bucăți. Mai am oprit și un pic răceala. Al dracului răceala. Așa, oare îmi dă direct 4 bucăți? Da, bun, perfect. 20 de... 16 torțe, bun. Avem câteva blocuri de construcție și ok. Și încă aici drumul spre asta, nu-i? Să știm numai. Așa. Uite niște iron. Trebuie să spun cu asta. Așa. Puțin iron. Contează și asta totuși, nu? Contează orice bucată de iron pentru noi acum. Mai sunt momentele astea în care vrem să jos ofrisitule niște iron. Nu știu care e apa acolo.
Cu mobi, mă refer la mobi. Deci că mobi nu prea știu cum stă locul ăsta. Cert e că e întunecat. M-aș aventura foarte mult în el. Acolo să fac să nu poată veni. Ok, nu e tare aventură momentan. Cred că nici nu vreau să mor, vreau numai fierul, liniștit. Sunt un miner obișnuit, nu mă atacați, vă rog frumos. Sunt un miner obișnuit, help me, help me. Nu mă atacați, vă rog. Ce mic am pus-o. Acolo încă sunt niște bucăți, dar cred că avem destul. Mai am niște coal, pentru că o să-mi trebuiască. Oh, cupru. Parcă nu aveam destul, da? E ok și asta. Nu ne plângem, nu. Vreau doar ca să... Da, știi ce? O să mă aventurez, o să minez eu ceva lucruri pe aici, și după aceea vă duc după ce am terminat de minat, nu? Bun, deci revin după ce vin din mină. Bunul meu, am reîntors din peșteră, am găsit doar 4 cupru, am mai găsit cea cupru, dar mi-a fost lenin să-l iau, sincer. Am mai făcut ceva torți, am omorât un paiajen, am luat puțin fier. Acum nu o să pun fierul să facă rafinări, pentru că vreau ca acest cuptor să fac cuptor de fier, ca să fie mai rapid. Am nevoie de mult fier. Trebuie să pun și aceste 4 bucăți să facă. Nu, mai normal. Așa, până atunci nu știu ce am putea face. Da, cred că se face rapid, dar mai am nevoie de încă o bucată. Da, de încă o bucată am nevoie, așa. Am nevoie de un târnăcop și 20 răzbeate. Așa. Și aici și iron furnace. Băiețelul ăsta e mult mai rapid. După cum vedeți, se mișcă mult mai rapid. Acum, hai să vedem cine trebuie pentru un macerator. Ne-ar trebui 9. Mai întâi hai să facem altă chestie. Facem un generator. Iron furnace, astea 4, așa. Tin, redstone. Până acum n-avem. Firar. Ce putem noi să facem în afară de un macerator? Da, suntem nevoiți să facem un macerator, practic, pentru că ăla e electric furnace și asta are nevoie de multiplicatori. Iată, dacă văd așa de sus de aici niște redstone, ăla e quartz, parcă, sau quartz, sau nu știu cum îi zice, cupru mult, nu prea văd, zombalo parcă, nu prea văd tin ar fi de la tinichea, nu prea văd, și tinicheaua a trebui să fie până zona asta. Hai să mergem noi altfel. Până ce se face acolo fierul, hai să ne luăm... Aia se face seara. S-a făcut destul de repede. Hai să mai luăm un târnăcop, să le refacem, dar de facem unul mai bun. Perfect. Luăm o sabiuță cu noi, niște mâncare, torțe, și atât momentan. Și crafting table-ul ăsta. Așa, ne culcăm, să facem zi. Luăm niște lemn. Așa, piatră și hai să mergem. Dacă iubești, nu mi-am pus până acum deloc waypoint-ul, deci hai să vedem. X, nu X, M,
Găsim. Asta activează chestia asta. A, deci nu trebuie să fim cu el în mână, putem activa automat. Ce tare faza. A, zoom, dă un fel de zoom la... J... Nu, dar care pentru... What? Oleu, oleu. Care pentru waypoints? Că nu mai știu. Cred că... Nu X-ul. Cred să-mi dau și o seama. M waypoints add și punem aici, scriem casă. Ok. Back. Exact. Casă, gata. Ne-am pus un waypoint pe hartă, adică pe hârtuca noastră. Vreau să merg în zona asta, pentru că mi se pare că pot coborî pe aici, frumos în jos în cave. Și... hai găsesc ceva tinichea. Hai să vedem cum ajungem noi în cave. Prin zonele astea abrupte. Deci momentan nici cum. Nu văd tinichea. Mă ajunge în zona aia de acolo. Pentru că acolo, sincer, se află mai multe lucruri. Chiar nu știu, deci sunt un pic obosit și nu prea am nici chef de vorbit sau așa. Nu prea știu ce să face pentru că nu avem redstone și ce ne trebuie ca să putem face anumite lucruri. Am găsit fier, partea bună. Mult de asta, cum îi zice, marble. Fier în continuare, cupru. Opa, opa, sunt unică, dar găsim tin. Hai cu tinul, hai cu tinul. Wow, sinjatea, 100 metri de casă. Unde e tinicheaua? Hai că am nevoie de tinichea. Cupru în continuare. Mergem și pe aici. O să mergem o cale de scăpare în caz dacă ne prinde ceva. Deci chiar nimic. Chiar nimic. Noi chiar nu găsim deloc tinichea. Asta e foarte, foarte rău. Dacă nu găsim noi tinichea. Extrem de rău. Lol. Deci în partea aia se taie cum ar veni mapa. Ce ciudat. Băi, e o parte interesantă cu cupru. Cupru o să ne trebuiască, deci hai să luăm. Băi, nimeni nu zice că nu putem face macerator-ul. Putem. Deci nimeni nu zice nu. Dar trebuie să facem principal generatorul, pentru că generatorul, adică maceratorul funcționează pe curent și noi avem nevoie de un generator. Însă noi trebuie să căutăm cupru. Asta e altă problemă. Adică cupru, trebuie să căutăm în principal redstone-ul. Tinul. Pentru că tin noi nu avem. Deci aici văd că se taie firul la hartă. Aici ceva
Cred că avem destul partea noastră acolo. Și dacă am vrea să explorăm, vom merge cu game mode-ul și gata, pentru că nu avem ce să facem altceva, să trecem de partea. E imposibil, nu poți să montezi, nu poți să pui niciun bloc, deci nu, numai cu game mode-ul poți să treci pe acolo. Am încercat și în alte părți și așa și nu se poate, deci aia e de-a lungul mapei. Nu se ție numai pe o suprafață micuță și gata. Aia e pe toată suprafața. Nu ai ce să-i faci, deci chiar nu ai ce să-i faci. Dar din ce se regenerează viața. Bun. Aici am văzut că chiar nu găsim tin. Dar cam acesta a fost pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, like, comment, subscribe și ne vedem într-un nou episod. Bye bye!